E atât de frumos, parcă uite că s-a mâinile tu ca la osă. De aceea mă rog Domnul Dumnezeu să binecuvinteze pe fratele Gruian și pe sora Nicoleta. Iosif a fost fiul favorit al lui Iacov. Iosif a fost o binecuvântare pentru națiunea Israel. Iosif a fost o binecuvântare pentru părinți. Mă rog, Iosif din familia voastră, Gruia și Nicoleta, să fie o binecuvântare pentru voi și când ai să ajungi la 80 de ani, Iosif să fie pentru tine o binecuvântare și susținătate. Dacă Iosif a fost atât de bun, nu numai atâta că a fost bun, Iosif l-a onorat și l-a cinstit pe Dumnezeu felul cum a trăit. Trecând prin atâtea lucruri, în groapă Iosif a fost credincios. Când l-a văzut frații și a luat haina de pe el, era tot credincios. A rămas tot fiul lui Dumnezeu. Când a ajuns în casa lui Potifar, el n-a vrut să păcătuiască. Că în inima lui era teama de Dumnezeu. Mă rog, Iosif, în inima lui să fie teama de Domnul, să uite foarte atent la mine că înțelege ce spun, să fie în el teama de Domnul și totdeauna Iosif să-L cinstești pe Dumnezeu. Amin. Îmi place foarte mult numele de Iosif. Iosif a fost fiul favorit, fiul iubit de tatăl, dar cred că tata a știut ce iubește. Pentru că el când a ajuns mare, el nu și-a uitat frații. Mă rog în viața lui Iosif să nu fie niciodată răzbunare și nici ură. Iosif a cinstit pe oamenii care l-au vândut. Le-a chemat la masă. S-așteptau oamenii să fie condamnați sau poate la închisoare. Dar Iosif n-a făcut. Iosif a plâns totdeauna pentru oamenii răi. Iosif a fost o binecuvântare și în temniță, până oamenii veneau la el, pentru că știau că peste el e Duhul lui Dumnezeu și le tălmășea visele. În el Duhul Domnului, în el înțelepciunea lui Dumnezeu, în el să fie bunătatea lui Dumnezeu. Mă rog, Domnul Dumnezeu, să binecuvântă familia aceasta, Gruia și Nicoleta. Amen. Să binecuvinteze Domnul bunicii, să binecuvinteze Domnul națiunea. Și Dumnezeu în Topea să scoate Iosif din ăsta de care să se mulțumească Biserica Topea și națiunea noastră Roma. Ascultați-mă ce vreau să vă spun, după care vom trece la actul de binecuvântare. Totdeauna, când Dumnezeu avea în vedere să binecuvântă națiunea Israel, mai întâi ridica un om, mai întâi înălța un om și apoi națiunea. Dumnezeu nu odată națiunea, întâi un om și apoi națiunea. Facă bunul Dumnezeu prin acest copil, prin acest prunc, să înalță Dumnezeu familia asta. Să înalță Dumnezeu națiunea noastră Roma. Cât mai sus, pentru că noi avem un împărat și împăratul nostru e Iisus, de care merită aplauzele noastre. Haideți dacă trebuie să poate să ne ridicăm pe picioare și invit familia aici în față. Eu voi lua pe Iosif în brațe, voi chema numele Domnului și părinții vor îngenunchea înaintea lui Dumnezeu. Foarte bun. Binecuvântare înseamnă închinat lui Dumnezeu.
Poporul Domnului, copiii noștri nu numai aduci la binecuvântare. Copiii noștri trebuie să fie închinați lui Dumnezeu. Ana, când l-a adus pe Samuel la templu, l-a dat lui Dumnezeu. Închinat înseamnă să-l dai Domnului. Să-l dăruiești lui Dumnezeu. În el să nu fie caracterul dumitare. În el să fie caracterul divin al lui Dumnezeu. În el să nu fie răutatea ta sau a mea, ci să fie bunătatea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Amin. Domnul Dumnezeu să binecuvântă familia care a îngenunchiat înaintea Domnului. Eu cred că Nicoleta, eu cred că fratele nostru Gruia l-au adus pe Iosif înaintea Domnului, pentru că ei cred în Dumnezeu. Ei cred în binecuvântarea Domnului. Amin. Copiii care au făcut părinții să jalească și să plângă, le-au făcut viața amară. Dar pe câți părinți copiii le-au adus bucurie, le-au înviorat sufletul. Mă rog, Iosif să fie nu numai pentru părinți, cinste lui Dumnezeu și nouă slujitorilor. Unde se potrivește cuvântul Amin? Să-l rostim cu toți. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Iosif. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Iosif. Amin. Domnul să-și înalță fața peste tine și să-ți dea pace, Iosif. Amin. Astfel să pun numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Haideți cu toții să ne rugăm și eu împreună cu fratele Vasile ne vom ruga pentru Iosif și familia lui. Ne rugăm cu toții. Am dorit să rămânem ridicați pe picioare. Înainte de a chema fratele Vasile de a doua familie, rămâneți aici. Vom cânta două strofe din cântare. Fratele Vasile, chiar am doua familie să vină față. După care două strofe.